Gata. Da, deci suma fracțiilor acestora 1 pe 75 plus 1 pe 172 49 pe 1800 este ireductibilă? Asta l-am verificat. Da, hai să ne punem problema. Știi, ori de câte ori vedem o fracție, nu ne oprim. Bine, dar poți să dai camera un pic mai în sus? Da. Și încercăm să vedem dacă este simplificabil, că nu prea îmi place, că numerele astea mari așa și nu mă încântă. Mai întâi ne uităm la cel mai mic și vedem divizorii. 7. Deci prin 7, că 7, 7. Asta este, nu? 7 și 1 și 49. 1 și 49 sunt improprii, parcă am spus noi, nu, odată. Și 7. Ar trebui să vedem dacă prin 7 se împarte și 1800. Așa. Doar atât. Prin 7 ar fi posibil simplificarea. Ei, să încercăm 1800 împărțit la 7, să vedem dacă este sau nu. Împărțit la 7. Da. Conduc eu, nu? Da, neapărat. 2, 14. 2, 7, 14, corect. Egal cu 4, coborâm 0. De 5 ori. 35, 5, coborâm 0. Deja 30. Văd. Deci rămâne 5, da, cum 50. 7 ori 7, 49, da. Nu este divizibil, dar dacă vrem să o scriu ca un număr decimal, hai să continuăm împărțirea, că noi știm și asta. Bine. 1, se parte de 10. Da, stop, am ajuns la 7, nu mai avem nicio coborâ. Da. Și punem virgula, nu uităm niciodată. 10. 10, da. O dată. Da. 7. 3. Da. Iarăși o dată. Nu, 30. 3. De 4 ori. Da. 28. Da. 0. 20. 14, deci 2. Deci 2 ori 7, 14, da. 6. Da, 60. 60. 8. 8 ori 56. Da. 40. Cinci. Cinci. Păi de mine cât durează. Cinci. Zero. Adică 50. Deci cinci, ai zis 5 ori 7, 35, da. 50. 50. Da, acum se repetă. Cred, sau... Hai să vedem când începe să se repete, că încă nu mi-e clar. Stai, ok. Da, se repete. De 7 ori nu? Șapte ori 7, 49. Da. 1, 10. 1. O dată. 7, rămâne 3, 30.
Se repetă. De 4 ori, 4, 2, hai să continuăm, că vedem aici, 4, 2, 8, 4, 2, 8, 5, abia acum, pe mine mă interesează când se repetă începând de după virgulă, ca să văd grupul de cifre care se repetă. Da? Deci, ca să văd exact grupul care se repetă, 5, 7, 1, 4, 2, 8, ăsta trebuie pus în paranteză. 5, 7, 1, 8. 5, 7, 1, 4, 2, 8. Acesta e grupul de cifre. Iată că poate fi scris așa. 257, virgulă. Deci 257, virgulă. 1428. 1428. E partea neperiodică, da. Deci aceasta e partea neperiodică a numărului, continuat cu, în paranteză rotundă, 5, 7, 1, 4, 2, 8, este partea periodică. Cum se numește acest număr? Care? Așa, care, deci numărul ăsta care a ieșit la împărțirii se numește un număr zecimal, periodic, că se repetă, periodic mixt. Deci, număr zecimal, periodic, din cauza că există un grup de cifre care se repetă, periodic, mixt. Scrii și tu, da? Număr zecimal, periodic, mixt. Așa, dacă ne-am imaginat pe dreapta, pe unde ar fi el plasat? Aolo. După 257, nu? Deci ne-am închipuit că punem pe o dreaptă numerele 0, 1, așa. Aici undeva punem 257, am ajuns. Și în continuare, zona de la 257 la 258 e cea care, mă rog, face posibil plasarea acestui număr. Deci între 257 și 258, aici va fi undeva numărul, în sensul că tot spațiul ăsta se împarte în 10 și luăm o zecime, iar a doua zecime se împarte iar în 10 și luăm 4, iar a cincea se împarte în 10 și luăm 2, a treia se împarte în 10 și luăm 8. Aici sunt miimi, nu, zecimi de miimi. 1428 de zecimi de miimi. Și pe urmă urmează un grup de zecimare care se tot repetă. N-am pus o reprezint, nici o dată nu mă gândesc să o reprezint, dar știu că este un număr undeva cuprins. El ca fracție ar fi 49 supra 1800. Adică tot am luat o unitate de măsură și am împărțit un 1800 de părți și am luat primele 49. Și ce înseamnă poziția pe dreapta. Deci ce ciudat este. Deci să luăm, uite, am spus, dar de ce e 49 împărțit la 1800 și faci 257? Stai, de ce am fost zis, măi, că faci 49 împărțit la 1800 și fac 257 partea întreagă? Ce am făcut mai mare, că n-am înțeles. Nici nu înțeleg ce nu înțelegi tu. Stai. Cum să înțelegi tu ceea ce nu înțeleg eu, nu? Da, foarte tare. Nu înțeleg ce nu înțelegi tu. Bine, mă. Ce am făcut noi? Noi am împărțit pe cine am împărțit? Pe 1800 la 49 sau ce am făcut noi? Cum ne-am făcut noi? Așa am făcut? Nu. N-am împărțit la 7.
Deci... Am înțeles, pe 1800 l-am împărțit la 7, că am vrut să vedem dacă... A, da, dacă sunt... Nu-i bine spus egal aici, nu-i bine spus, e o prostie. Deci dacă ar fi fost așa, uite ce bine că am insistat. Da, să înseamnă deci, aici, asta e fracția, este nesimplificabil și stop. Da. Dar dacă ne gândim pe 1800 supra 7, 1800 supra 7 este egal cu 257, virgulă, am pierdut din vedere, vezi ce am făcut acolo. Că noi la 7 am împărțit pe 1800 și am mers din 257, virgulă, 1428, virgulă, 571428, în paranteze. Deci, nu era bine că fracția asta 49 pe 1800 o avem de reprezentat. Nu! Nu. Ci 1800 supra 7 este aici. Deci 1800 supra 7 înseamnă 257 din întregi și zecimale cu partea aceasta neperiodică din 4 cifre și apoi o parte periodică din câte cifre? Câte cifre are partea periodică? 6 cifre. Da? Dar care e maximul? Spune-mi, întreabă. Care? Dar decimale există? Dacă nu e grupat. N-am înțeles. Repet încă o dată întrebarea, te rog. Care e maximul... care e maximul număr de zecimale? Da. Dar să nu fie grupate, adică câte pot să scriu? Dacă nu se repetă, nu? Da, câte pot să scriu? Oh, pot să fie... Cert este că un număr pot să fie de ordinul sutelor, miilor de zecimale. Deci pot să fie de ordinul sutelor, a miilor zecimale, tu întrebai dacă nu se repetă. Că am spus așa, orice fracție, ori se termină după un număr de pași și tu mă întrebi după câți pași se poate termina. Ori se repetă. Ori se repetă. Și tu m-ai întrebat după câți pași se poate finaliza. Nu știu. Nu pot să-ți răspund. Dar poți fi de ordinul miilor de zecimale. Important că le putem număra, adică se oprește o dată și o dată dacă nu e periodic. Iar dacă are de gând să nu se oprească, n-are decât o singură variantă să înceapă de la un loc încolo să fie periodic. Deci nu există fracții. Dacă uiți că e periodic. Poftim? Dacă scrii pentru 1000 de ani și după aia se oprește, după 1000 de ani după ce te scris. Ce să zic, important că noi când zicem infinit, vezi aici, când zicem infinit, de fapt noi spunem că niciodată nu se poate atinge asta. Păcat. Dar dacă vorbim de un număr finit, înseamnă că după un timp poate să dureze, așa cum ai spus tu, zeci de ani împărțirea asta, dar cert este că se sfârșește odată și odată. Oh. Da? Important că are un număr pe care îl pot număra, un număr de cifre pe care îl pot număra. Pe când cel care are un număr infinit de zecimale nu îl pot număra. Nu pot să număr numărul de zecimale niciodată. Așa trebuie înțeles. Că nu-mi pun problema să număr ceva care nu poate fi numărat. Deci despre infinit este exact cum, să zicem, am vrea să, hai să zic eu, să ne apropiem de Dumnezeu. Deci apropierea de Dumnezeu este, Dumnezeu este atât de aproape pe cât este și de departe. Foarte interesant. Dumnezeu este atât de aproape de noi pe cât este și de departe. Este de atât de aproape, dar este infinit de departe ca să-l putem vedea vreodată.
Nu prea are sens. Nu prea are sens ce spun, dar este o, o formă de, de înțelegere așa cu, cu inima. Vezi, noi, noi căutăm în, în, în perioada asta așa cât căutăm modele, noi căutăm să ne putem imagina ceva care, spre care să, să putem, cu care să intrăm, așa cum intră doi oameni în relații, uite cum intrăm noi acum, în legătură și putem vorbi, așa vrem să ne imaginăm și despre Dumnezeu. Dar este imposibil. Uite că acum am să-ți povestesc ceva. Știi ce fac eu de vreo săptămână? Da, venit în minte să scriu o poveste, să spun, să spune, să scriu viața Maicii Domnului pe pământ. Și am pornit cu ea, am început să scriu. Okay. Am început să scriu povestea asta pe care dacă cu bunul cu ajutorul Dumnezeu o voi termina, când o voi termina, sunt și eu curios ce, ce am de gând să scriu. Nu știu ce scriu. În fiecare clipă, când am un moment de acesta de legătură, scriu despre ceea ce înseamnă viața Maicii Domnului pe pământ, de la nașterea ei până când a fost înălțată la cer. Așa și mă întorc aici să spun, există o legătură matematică și cu, cu, cu felul în care este privită dumnezeirea, în sensul de a, iată, simbolul ăsta infinit vrea să spună imposibilitatea de a intra cu legătură cu Dumnezeu direct, dar în aceeași timp foarte rapid. Prin Duhul Sfânt, am spus mai devreme, am și-ai zis și tu, că noi am intrat în legătură. Când tu mi-ai pus întrebarea aceea pe care o așteptam, era clar că era așa formă de legătură de care am povestit mai devreme. Bun. Hai să vedem, Măriuca, acum să ne întoarcem la problema noastră și să zicem așa, că ceea ce ai avut-o ca temă, adunarea celor două fracții, ai rezolvat-o, înmulțirea ai făcut-o, împărțirea, parcă ai spus că mai urma să o faci, acum așa ceva am înțeles eu. Da, da, am început asta la tema la 4.40. Și n-am reușit să fac și împărțirea. M-am mai mâncat, m-am mai relaxat, na. Am înțeles, am înțeles. Dar în 20 de minute, cred că am făcut ok. Ce, vezi, din nou este clar un lucru, că putem, hai să încercăm o adunare repede de câteva fracții, să ne propunem de data asta patru fracții să facem, da? Să zicem unul supra, unul supra 34 minus 2 supra, să zic așa, 289 plus 5 supra 12 minus 7 plus 7 supra 81 egal cu. Trebuie să descompunem. Neapărat. Nu avem nicio șansă. Nu putem găsi așa, dar aruncă-te o privire. 34 egal cu... 34 este egal cu... Pune o bară pe lângă el, da? Și descompunem. Prin? Cum să scriem? 2. Da. 17. Corect. E prim. E prim, sigur. 17, îl trecem dincolo și odată și gata. Deci egal cu 2 ori 17. Terminat. 289 să-l luăm.
Cum procedăm? Cu bară. Așa, deci facem descompunerea. Prin cât oare să încercăm? Fă-te o analiză cu voce. 2, 9. Deci prin 2. Prin 2 nu. Prin 3? Nu. Nu. Spune și de ce, prietenul nostru. Pentru că 2 plus 8 plus 9, suma cifrelor nu dă... Se împarte exact la 3. Nu se împarte exact la 3. 10 și cu 9, 19. Apoi. Cinci nu. 7. Încercăm la 7. Trebuie să facem împărțirea la 7. Avem motive. De acum nu am criterii. 3? Nu. Fix nu. Deci sigur, nu? Că 4 ori, pentru 4 ori 7, 28, rămâne 9, gata, nu. 7 nu. Ce urmează? Să mai încercăm împărțirea lui 289 la? 9. Dar nu, la 9 nu merge, că e ca și la 3. A, nu, scuze. 11, dar nu cred. Hai să vedem. Împărți la 11. Trebuie să facem la mână. 2 ori. Avem rest 6. Deci 22, 7, 19. Nu, că la 11 și 7, 7 ar fi fost. Da, deci 9. După 11, la 5 să încercăm? 13. 13, da. Mai logic că o dată sau de două ori? De două ori. 26. 26, 2, cu vânăm pe 9. Nu, că ar trebui două ori și de alea 26, rămâne 13. Dacă era 39, atunci ar fi fost, dar nu. 13 n-a mers. Cine ar urma? 15? Nu, pe 15 e 3 ori 5. Și 5 nu are. 17. 17, da. Odată, nu? Da. 17. 11. Da. 9. E bun. 9. Deci, 11 nu, nu ar fi de 10. 10 ori nu se poate. 8 sau 7. Ceva care să fie, care la mulțire se facă cu 9, mă gândesc eu. 7 ori cât se facă cu 9 aici? Că trebuie să împarte exact, deci trebuie să închei. Dar nu cred că... Adică 7. Ia să vedem. 7 ori 7, 49, 4 ori minte, 7 ori 1, 7 și 11. Excelent! Iată! Clar! E 17 ori 17. Deci 289 este 17 la a doua, nu? Da. Că 17 ori 17, 17 și la a doua. E și pătrat perfect. E și pătrat, sigur că da. E pătrat perfect, corect. Și atât pe 89, 289 că e pătrat perfect. Fiindcă 17 la pătrat. 12 acum. Doi la patra? Da. Da, doi la patra. Doi la patra să fie așa? Ia să vedem cum ai gândit tu. 12 egal cu... Dacă îi pui bară pe lângă el, vine... Nu, scuze, nu. Egal cu 16. A, doi la patra e 16, corect. Dar 12?
Nu cred că există. Hai, merge prin 2, repede. 2, 6, deci 2, 3, iarăși prin 2 și 1. Deci merge, e 2 la 2, deci trebuia să vezi repede, că 12 și 4 ori 3. 2 ori 3. 2 la 2 ori 3, da? 81. Bară. Da. Nouă. Hai să-l luăm prin trei. La rândul trebuie să-l vedem. Bine, merg prin nouă. 9 în 81 din 9 ori. 9. 1. Deci 9 la a doua. Dar nu-mi place că 9 la a doua are pe 3 la a doua în el. Deci ar veni 3 la a doua, care a fost 9 ori, totul la a doua. Și cât face 3 la a doua, totul la a doua? 9 la a doua. De acord? Dar nu-mi place cu 9. Vreau să fie 3 la a patra. Să mulțesc ăștia doi, nu? O putere la o altă putere. Că 3 la a doua, totul la a doua, înseamnă că se mulțesc exponenții. 3 la a patra. Altfel spus, dacă ne duceam la 81 și mergeam prin 3, 3 în 8 de 2 ori, 3 în 21 de 7 ori, iar prin 3, 3 în 27 9, iar prin 3, 3 în 9 de 3 ori, iar prin 3, 1, 3 în 3 odată, 3 la 4, cum și am văzut așa. Deci, uneori când ne prindem, mergem mai repede decât să mai pierdem așa. Ai spus tu bine 9 la a doua, nu? Că face 9 la a doua, iar 9 la a doua ăsta, 9 la a doua, uite-l de aici, 9 la a doua înseamnă, de fapt, 9 înseamnă 3 la a doua. Și totul la a doua, într-adevăr, 3 la a patra este corect. Mă auzi? Te aud. Okay. Tu mă mai auzi? Nu văd deloc. Da, da. La un moment dat nu te auzeam și acum văd tabla în... Ok, gata, acum e ok. Vedeam tabla în ceață. Ia să vedem, ne auzim, ne vedem? Da. Hai să vedem, cel mai mic multiplu comun. Egal cu? 17. Sau... Cât este cel mai mic multiplu comun? Hai să scriu mai 3 la a patra. Ca să fie foarte clar. Deci, 3 la 4. E 3 la 4 odată. L-ai luat pe cel mai mare. Este și 3 la 1, dar l-ai luat pe 3 la 4, bine. Scrie și tu, Mărica, scrie și tu. Hai, scrie-ți-le pe caietel. Deci, 3 și 4. Acum 17 la a doua. Da, ori 17 la a doua, corect. Ori 2 la a doua. Ori 2 la a doua. Și cam asta e. Da? Dintre 3 l-ai luat pe cel mai mare, dintre 2 l-ai luat pe cel mai mare și 17 iarăși cel mai mare. N-ai necomuni? Nu ai. Măcar câte 2 ai avut din fiecare. Asta e cel mai mic multiplu comun. Cel mai mic număr. Da? Și hai să vedem cât face el ca rezultat. 3 la 4 cât este? Imediat. 3 la 4 81. Corect. 81. Ori 17 la 2 cât este? 17 ori 4. Să mulțim.
289 cu 4 și apoi cu 81. Sau invers. Mulțești și 81 cu 4, că mulțirea e comutativă, și urmă cu 289. Chiar așa. 4 ori 1, 4, deci e egal cu 289, ori 4 ori 1, 4, 4 ori 8, 32. Deci avem acum de făcut înmulțirea 289 ori 324. Ia, fă-o tu repede, 289 cu voce și te apucă să faci înmulțirea. Ne trebuie asta. Bine. 289 ori 324. Deci cu voce ca să se audă exact cum faci. Faci și comutativitatea ca să te convingi că nu ai greșit. Bine. Da? Deci este o ocazie de a arăta că ai siguranță. 4 ori 9, 36. 3. 4 ori 8, 32 și cu 3, 35. 5. 4 ori 2, 8 și cu 5, 13. 2 ori 9, 18, 1. 2 ori 8, 16 și cu 1, 17. 2 ori 2, 4 și cu 1, 5. 3 ori 9, 27. 3 ori 8, 24 și cu 2, 26. 3 ori 2, 6 și cu 2, 8. 6. 13, 17, 12, 9. Cum am pus? Șapte ori nouă, 3, 2, 4 ori, 9 ori 4. Deci ai pus 289, da, ori 324, da? Prima linie cât ți-a dat? 1356. 1356. A doua linie? 578. 578? Da. Ah, da, atunci viu un pic mai încă. 578 începând de sub 1. Da? 578. Cu 3? Cu 2 zerouri. Da. 3 ori 9, 27. 3 ori 8, 24. Și cu 2, 26. 3 ori 2, 6. Și cu 2, 8. 867, da? 86.700. Și acum să adunăm 6
Vor adună tu repede. 3. 13. Da. 1 ducem. 10 de aici, 17 și cu 1, 18. Hai. Da. 6 cu 6, 12 și cu 1, 13 și 9. Deci face 93.836. Așadar, numitorul comun, dar să vedem dacă nu cumva am greșit. Este mând calculul ăsta. Ar fi fost aici cam 3 ori 3, cam 9.000. Parcă ar fi aici aproape 300 și aici 300, 3 ori 3 fac 9 și urmat de 2 zerouri cu 2, 4 zerouri, deci cam 90.000. Da, e bine, mi-am apropiat bine. Deci vezi ce fac eu foarte repede ca să îmi dau seama dacă rezultatul ăsta este cât de cât apropiat cel care am obținut. Deci 289 îl surprind ca fiind 300, deci am adăugat. 324 elimin pe 24 și zic 300, deci îl văd 300. Și 300 ori 300, 3 ori 3 fac 9. Și cu sutele, adică 2 zerouri de aici cu 2 zerouri de aici fac 4 zerouri. Deci observ că rezultatul trebuie să fie undeva apropiat de 90.000. Și mie mi-a dat 93.836. Pare să fie bun. Nu. Nu-i bun? Nu. Hai să facem și invers. 93.636. 93.636, zici tu. Hai să fac și să facem și invers înmulțirea și să vedem. Eu am să las numai rezultatul sau scriu rezultatul de aici undeva. 93.836. Și acum să facem înmulțirea cealaltă. E vorba de 324 înmulțit cu 289. 9 ori 4, 3, 6, 6 și 3. 9 ori 2, 18 cu 3, 21, 1 și 2. 9 ori 3, 27 și cu 2, 29. 8 ori 4, 32, 2 și 3. 8 ori 2, 16 cu 3, 19. 8 ori 3, 24. Și cu 1, 25. Da? Cu 2 acum. 2 ori 4, 8. 2 ori 2, 4. 2 ori 3, 6. Trag linii și adun 6. Am aceeași cifra unități. 1 și cu 2, 3, la 10 am. 9 și cu 9, 18 și cu 8, 26. Ah, 6 văd aici. Aici am 8, nu-i bun. E de întrebare. Tu ai cu 6, nu? Da. Deci, 9 și cu 9, 18 și cu 8, 26, 6 și 2. Doi și cu 4, 6 și cu 5, 11 și cu 2, 13. Și 2 și cu 6, 8 și cu 1, 9. Deci 93.636 pare să fie. Dar unde am greșit eu aici acum? Hai să o iau din nou. Asta dacă e. Deci, 4. Trebuie să de aici. Acest 7 e corect, că 3 ori 9, 27.
Atunci hai să mă duc în urmă. Dăr 9, 18, dăr 8, 16 și 1, 17. E bine și așa asta. Și 2 ori 2, 4 și 1, 5. Asta e bun. Hai la 3 acum. 3 ori 9. Nu, nu, cu 4 ori 9, 36, 6 și 3. 4 ori 8, 32. Și cu 3, nu? 4 ori 9, 36, 6 și 3. 4 ori 8, 32 și cu 3, 35, 5 și 3. 4 ori 2, 8 și cu 3, 8. Și cu 3, cât face? 11. 11. Nu 13. Am făcut și eu greșeala asta, după aia am făcut verificare aici, că am făcut asta și nu stai unde e. Prima era corectă, a doua era corectă. Clic pe acolo. Deci prima a fost greșită și de aceea mânat. Și acum hai să vedem 7 cu 7, 14 și cu 1, 15. Dar măcar zic că noi am observat că după aia facem totul. Sigur că da. Știi, unii ne dădeam seama că aveam să facem împărțirea. La 34, la 289, la 12, nu mai merge împărțirea. Da. Și atunci trebuia să ne întoarcem să vedem numitorul comun. Da? Deci iată că ne dădeam seama pe parcurs când să facem împărțirea și de acolo trebuia să ne întoarcem înapoi. Așa că am făcut comutativitatea și ne-am dat seama rapid. Hai să vedem acum. Punem numitorul comun 636 și să împărțim, te rog. Să împărțim pe rând la 34, la 289, la 12 și la 81 ca să vedem cu cât amplificăm. Deci, 93.636 împărțit mai întâi la 34. Egal cu, te rog. Hai, condu-te, te rog. Da. De două ori. De două ori, da. 8. 6. Mai cu voce, ca să pot, că eu sunt un pic mai departe de calculator și... Bine. 8 din 13, 5. Da. Acum 6 din 7... 6 din 8. 1. 8, pardon. 6 din 8, 2, nu? Da. 25 este bun, că e mai mic decât împărțitorul. Ce facem? Acum coborăm pe 6. Da, te rog. 3 în 20 ar fi aproximativ de... Ca 3 în 25? 3 în 25 ar fi aproximativ de 4 ori. 4 ori 3, 12 puțin? Nu. 3 ori cât se fac aproape 25? Stai. Poate, de fapt, 8. 8, da? 3 ori 8, 24. Dar fiindcă are pe 4 în spate, nu cred că de... Ar fi cel 7. De 7 ori, da. Ia să vedem.
7 ori 4, 28. 8 și 2. 2 minute. 7 ori 3, 21 și cu 2, 23. Bine. Așa. 2. 8 din 16. Atenție, nu-i 6 din 8. 8 din 16. Da, scuze, calculam la celelalte. 8 din 16, 8. Da. Acum 4 3 1. Da. Nimic. E bun. Da. Coborăm 3. Da. Eu zic de data asta de 8 ori. Sau nu, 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 nu. 3 în 18. De 6 ori. Face 6, dar fiindcă vine 4 și mă aduci. Atunci 5. De 5 ori, sigur că da. 5 ori 4, 20. Da. 0, ținem 2 minute. 5 ori 3, 15 și cu 2, 17. Da. 13. 3, 13. E bun că e mai mic decât împărțitorul. Suntem la 6. 6. Ca 3 în 13? Da. 3 în 13 de 4 ori, dar din cauza lor 4 i-aș zice de 3 ori. Dar de ce n-ai vrut pe 4? Te-ai gândit că 12 da, și... Da, așa nu. De fapt, dar e bun. E bun chiar 4. Bun că 4 ori 4 fac 16 și mă controlez că eu trebuie să... Am și aici că împărțirea trebuie să fac exact. Știi, am și șansa asta de data asta. Deci 4 ori 4, 16. Da, e corect, la fix. Da, 4 ori 12 și 1 ori 13. Asta e și o dovadă că am lucrat mulțirea aceea bine. Știam că mai am făcut multă activitatea. Deci, cu cât amplific eu aici? Cu 2754. 2754. Corect. Merg mai departe. Să vedem acum, să facem împărțirea la celălalt, la 289. Deci luăm pe 93.636 împărțit la 289. Egal cu. Așa. De două ori. Deci luăm trei cifre, da? Obligator. Ai spus de două ori. Și zi. Dar eu zic de... eu zicem de... Sau... Zi, exact. Spune-ți părerea că e important lucru. Trei ori mai mult. Că eu... Mai degrabă de trei ori. Din ce motiv? Pare cam prea puțin. Da, adică aici te gândi că ar fi 300 și 900, 300 în 900, ca ai zis 900 ceva, merge de cel puțin 3 ori. Deci am văzut repede
pe 289, că e aproape de 300. Și acum, ca 3 în 9. 3 în 9 merge de 3 ori. Deci de 3 ori este bine. De 2 ori era puțin, munceam și aveam să constatăm la sfârșit că asta e, trebuie să revenim. Deci este importantă estimarea asta, cât mai aproape de adevăr. 3 ori 9? 3 ori 9... 27. 7 și 2. 3 ori 8. 7 și 2. 3 ori 8. 24 și cu 2, 26. Da. Rămâne. 3 ori 2, 6. Da, 6 și cu 2. 6 și cu 2, 9. 6 și cu 2, 8, atenție. Pardon. Da? 8. Și acum să facem scăderea? Nouă. 7 din 16. 9. Da. 6. 6 din 12, 6. 8 nimic. Din 8, nimic. De ce bine? 69 este mai mic decât 289. Ne-am prins așa bine în joc. Și acum să vedem, coborâm pe 3. Acum zic de două ori. Acum zicem de două ori, că de trei ori făcea 869 și 867, care e mai mare decât 693. Și deși ești obligată să mergi de două ori, da? Deci faci și chestiile astea, ce ai fost mai înainte. Deci tot timpul ești atentă la... Adică cu alte cuvinte, ca 2 în 6, mergea el de 3 ori, dar nu are mult aport în urmă. Și ca 3, ca și cum ar fi 300 în 6, 3 în 6, de 2 ori, 2 ori 9, 2 ori 9, 18. 8 și 1. 1 minte. 2 ori 8, 16 și cu 1, 17. Da. 2 ori 2, 4 și cu 1, 5. Da. Da. 1. Da. 1. 115 față de 289 e mai mic. Coborăm pe 6. Da. 4 ori e bine. Deci, de 4 ori bănuiești tu. Da. Oare de 5 ar fi prea mult? Da, așa cred. Analiza atentă dacă ai făcut-o. N-ai făcut atentă, ci pur și simplu ai mers așa printr-o intuiție. Nu. Adică, în primul rând, e bine că 4, 9, 3, 6 la sfârșit. Dar ai și controlat chestia asta. M-am și gândit că dacă 289 ori 3 este 867, care aproape de 900 și era e... Foarte așa. Bine. Și 289 este 300. Am zis că 400 e ok. 4 e ok. Bun, bun. Analiza bună ai făcut-o. Bun. Corect. Și acum 4 ori 9. 4 ori 9, 36. 6, 3 în minte. 4 ori 8, 23. 22. 4 ori 8. 32.
32, atenție. 32 și cu 5. Da. 35. Am zis de greșeală cu 5, am vrut să zic 3. Da. Așa. Tot 3 în minte. 4 ori. 2. 4 ori 2, 8 și cu 3, 11. Corect. La fix. S-a închis. Asta e încă o dată. Vorbim la fix. Din păcate s-a cam terminat. Deci 324. Putem să continuăm mâine? Da, așa facem. S-a încheiat ora. Ce observi? A fost interesant aici și ne pune la treabă că trebuie, nu la împărțirea asta. Da. Așa, termin tu, Măreca, termin tu împărțirea la 12, la 81, nu? Și să-mi dai rezultatul mâine a fracției după ce ai și redus-o. Adică nu știu ce fracție va fi acolo, nu știu ce numărător. Dar în final, fracția aceea o vreau să o și simplifici, încercând tu să vezi prin ce s-ar simplifica, nu știu. Dar nu cred că pot, că am un fel de program. Mă trezesc la 9, fac spaniolă, după aia mă trezesc la 9 și până 10 mănânc sau da. Activă. După aia până 11 fac spaniolă, după aia cu tine. Așa. Hai să spun ce și ce acum sugerez. Ce sugerez eu ție? Uite ce sugerez. Până te culci, până adormi, te gândești la chestia asta să vezi cum poți să faci. Dar vom vedea. Iar eu sunt sincer și corect cu tine. Ți-am spus că am început să scriu și uite cât am scris. Cum? Uite cât am scris. Am un caiet scris. Deci un caiet, fii atentă, că sunt așa de hotărât să fac asta, un caiet. Cu scris mărunt și pe o parte și pe cealaltă. Asta înseamnă că când ceva te prinde, nu mai abandonezi. Deci nu mă pot trezi și noaptea și să continui. Ca un joc. Da, ca într-un joc așa. Dar știi ce e fascinant? Nu a fost scrisă niciodată o poveste de asta. Povestea Maicii Domnului pe pământ. Păi ești și un matematician și un scriitor? Nu știu ce sunt, habar n-am. E ceva care cum să spun, în sufletul meu a încolțit de mai multă vreme și tot mă gândeam cum o fi fost perioada aceea? Cum a fost toată pregătirea asta? Ce s-a întâmplat? Deci este fascinantă ideea. Dar nu m-am apucat decât după ce am cerut binecuvântare la preotul meu, la părintele meu duhovnic. Că nu, la o așa lucrare nu te poți apuca. Așa cum am cerut când m-am apucat de videomanual, acum 20 de ani, am cerut binecuvântare și am fost la un alt preasfințit de Teodosie, acolo la Constanța și am cerut binecuvântare. Așa și acum am cerut întâi binecuvântare pentru că și se întâmplă un lucru pe care trebuie să ți-l mărturisesc. În momentul în care mă apuc, fac rugăciune și chiar dacă mă duc și mai fac o pauză, când mă duc să mă apuc să scriu ceva, îi spun, Maica Domnule, ajută-mă din nou, dă-mi inspirații, ține-mă în acolo unde am rămas, ce să mai spun, că nu știu ce să spun, dar tu mă poți ajuta. Așa trebuie. De aceea, uite, și data asta am uitat, lecțiile să le începe întotdeauna cu rugăciune, cu Tatăl nostru, să vezi tu cum altfel merg. De fiecare dată, la fiecare oră. Și bine. Tu să spui nădejde foarte multe, foarte multe în ajutorul Bunului Dumnezeu, Hristos, Maica Domnului, ne ajută necondiționat. Numai să cerem ajutorul. Deci toată povestea să cerem ajutorul. O să te convingi în timp. Eu m-am convins foarte tare. Foarte, foarte tare. De aceea, fă-o și tu că să vezi cum vine. Te ia Maica Domnului în brațe, măi. Este extraordinar. Cum îl ține pe fiul său în icoană, că doar a văzut de atâtea ori, așa ne ține pe fiecare din noi. Ne ține în brațe, fără să ne dăm seama. Și asta e marea bucurie.
Ne oprim aici. Am vrut să-ți arăt că nu te-am mințit. Da? Nu te-am mințit. Ești, acum ești convinsă, da? Ce credeai că am așa scris? Nu vreau să citesc. Credeai că am scris așa vreo două, trei pagini acolo? Da. Nu e așa. Dacă mai vin la tine, vreau să citesc, chiar dacă nu e completat. Dar nu, că am de gând să o scriem, să o vedem, să o... Dacă duhovnicul meu, dacă îi va plăcea, vreau să scoatem o cărticică în final. Cu viața Maicii Domnului, da. Eu, dacă așa a fost lucrarea lui Dumnezeu și vrea să fie așa ceva, că ne-a fost scrisă până acum. Ea poate să fie ceva care, nu știu cum se va întâmpla, dar știu sigur că se va întâmpla. N-am nicio idee. Dar sigur se va întâmpla. Bine, Măriuca, hai te las acum și să ieși pe afară un pic, să te recreezi. A fost o zi foarte frumoasă și abia aștept când tata termină să stau de vorbă cu el. Am altă stare de suflet, așa cum ai tu, am și eu astăzi. Da? Și o să vezi că de la o zi la alta va fi tot mai bine. Și mai ales dacă vom face și rugăciunea. Ți-am povestit odată când am început la clasă, când orice oră care începeam, indiferent clasa care era de la de-al 11, de-al 12, când începeam ora, chiar dacă era la 2, la 1, când intram în clasă, copiii își ridicau și ziceau Tatăl nostru. De aceea o să facem și noi acest lucru, că eu am așa toată convingerea că tot comportamentul se schimbă 100%. 100%. Că, și înțelegem altfel viața. Deci de aceea vom apela la rugăciune. Bine, te las. La revedere. Uite că mie vrea să spun ceva, să închid o leacă. Închid. Închide înregistrarea. Da?